Iată cuvântul sfânt, Deuteronom 18, începând cu versetul 9. După ce vei intra în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău, să nu te înveți să faci după urăciunile neamurilor a acelora. Să nu fie la tine nimeni care să-și treacă pe fiul sau pe fiica lui prin foc. Nimeni care să aibă meșteșugul de ghicitor, de cititor în stele, de vestitor al viitorului, de vrăjitor, de descântător. Nimeni care să întrebe pe cei ce cheamă duhurile sau dau cu ghiocul. Nimeni care să întrebe pe morți. Căci oricine face aceste lucruri este o urăciune înaintea Domnului. Și din pricina acestor lucruri va izgoni Domnul Dumnezeul tău pe aceste neamuri dinaintea ta. Tu să te ții în totului tot, numai de Domnul Dumnezeul tău. Căci neamurile acelea pe care le vei izgoni ascultă de cei ce citesc în stele și de ghicitori, dar ție Domnul Dumnezeul tău nu-ți îngăduie lucrul acesta. Domnul Dumnezeul tău îți va ridica din mijlocul tău, dintre frații tăi, un proroc ca mine, să ascultați de el. E vorba de Domnul Iisus Hristos. Astfel, el va răspunde la cererea pe care ai făcut-o Domnului Dumnezeului tău la Horeb, în ziua adunării poporului, când ziceai: să nu mai aud glasul Domnului Dumnezeului meu și să nu mai văd acest foc mare, ca să nu mor. Atunci Domnul mi-a zis: ce au zis ei este bine. Le voi ridica din mijlocul fraților lor un proroc ca tine. Voi pune cuvintele mele în gura lui și el le va spune tot ce îi voi porunci eu. Și dacă cineva nu va asculta de cuvintele mele, pe care le va spune el în numele meu, eu îi voi cere socoteală. Amin. Iubiți frați, iubite surori, și tare, tare dragi copilași, soția mea și cu mine suntem înaintea unui drum foarte lung. Plecăm cu ajutorul lui Dumnezeu săptămâna aceasta pentru lucrare misionară. Știți că lucrez într-o misiune care ajută pe credincioșii prigoniți în țările comuniste și în interesul acestei misiuni plec, voi fi în mai multe țări și voi avea de predicat în mai multe limbi. Cumva Dumnezeu mi-a dat darul acesta să pot predica în mai multe limbi și mă bucur că ultima duminică, înainte de a pleca, o pot petrece între frații și surorile mele românce și frumoși ăștia copilași români, fiindcă la români se poate predica ceva ce nu se poate predica la alte popoare. Cum să predici despre dragoste la englezi? Ei la dragoste spun love, nemții spun liebe, rușii spun ljubov, ungurii spun serete, italienii spun amor. Așa. Și îmi spune către un american: I have no love anymore for this man. Nu mai am dragoste pentru omul ăsta. Și într-adevăr așa o nenorcire, a avut dragoste și la un moment dat persoana aia așa l-a supărat, nu mai are dragoste pentru el și totul s-a rupt. Asta la american. La român nu e nimic dacă s-a pierdut dragostea, fiindcă românul are 3 cuvinte: dragoste, iubire și amor. Și dacă nu mai e dragoste pentru un om, nu e nimic. Începe cu iubirea. Și dacă și iubirea ai pierdut, iar nu e nimic. Ia-o cu amorul. Ai terminat cu amorul, între timpul ăsta ai uitat. Poți să revii la dragoste. Avem mai multe posibilități de a vesti cât de mare iubirea lui Dumnezeu decât în alte popoare. La alte popoare ai terminat the love, s-a terminat tot. La noi nu s-a terminat. Îi zicem altfel, în loc de dragoste, iubire și continuăm. Toate popoarele au, unii din voi, sigur că știți, englezește bine de acum, au cuvântul word, cuvântul. În nemțește wort, în franțuzește la parol, în ungurește so și așa mai departe, un cuvânt. Pentru român asta nu e de ajuns. Românii au vorbă și cuvânt. Astea sunt 2 lucruri diferite. Vorbă sunt vorbele.
Poate să fie și vorbe de clacă. Avem vorbe prin care ne înțelegem în fel de lucruri. Iisus nu e vorba. Iisus e cuvântul. Cuvântul e cu totul altă ceva, vine de la o altă rădăcină. Dar numai în românește ai lucrul ăsta, să se deosebească între vorba de fiecare zi. Poate să fie și o vorbă înțeleaptă, dar e o vorbă omenească de fiecare zi și cuvântul. Cuvânt, în românește, este înrudit cu cuvincios, a se cuveni și așa mai departe. Când spui cuvânt, ai de acum ceva. Un om cuvincios, nu? Un om care se poartă cum se cuvine și așa mai departe. Ai de vorbă, ai ceva mai înalt. Și mai este încă ceva pentru care poporul nostru român îmi este mie tare drag. Eu vorbesc în multe locuri despre Hristos, dar nu se supără Hristos dacă vorbim despre El mai spun ceva și despre țara noastră românească. Că de la Dumnezeu e țara asta românească, are ea ceva deosebit. Romanii, acum 2000 de ani, era o împărăție mare, cum ar fi acum America sau Uniunea Sovietică, și armata romană s-a dus și a cucerit o mulțime de țări. A cucerit Galia, care e Franța de astăzi, a cucerit și a asuprit pe teotoni, care sunt nemții de astăzi, a intrat în Egipt, a intrat în Libia, a intrat unde vreți și unde nu vreți. Pretutindeni s-a introdus împărăția romană și pretutindeni au fost lupte împotriva romanilor și rebeliune și ce s-au supărat pe romani că au venit în ea. Ei, au venit și la strămoșii noștri daci cu regele Decebal. Și la Roma există stâlpul lui Traian. Traian era împăratul roman și există stâlpul lui Traian. Este singurul stâlp, singurul monument în care este și învingătorul și învinsul, e și Traian și Decebal. Și Decebal, pe monumentul ăsta, se uită cu liniște și cu dragoste la Traian, care a venit și a luat țara. Și cu atâta iubire au primit dacii pe roman, că au spus, vouă ce vă place, Roma asta voastră, uite, ca să vă simțiți bine, luăm numele vostru pentru țara noastră, e țara dacilor. De acum înainte România să se numească, să fiți și voi fericiți, dar să primiți spiritul ăsta molcom, liniștit, primitor de oaspeți, bucuroși, pe care l-au avut daci. Și ca să nu credeți că asta e numai fantezie istorică, vă spun cea mai mare bucurie pe care eu am pe suflet, ce s-a întâmplat acum în Rusia și cum rușii o datoriază românilor lucrurile acestea. Voi n-aveți ocazia să citiți toate lucrurile pe care eu le citesc. Pe prima pagină a ziarurilor sovietice, cum ar fi Los Angeles Times sau așa, ziarurile lor mari, scrie pe prima pagină explozie a religiei în Uniunea Sovietică. Ei spun explozie de religie. Pe pagină întregi, ce proști am fost noi ce am predicat împotriva lui Iisus și a Maicii Domnului și a toate lucrurile acestea. Dar sunt așa lucruri prețioase acolo. Într-un ziar sovietic citești, am spus noi că Biblia toată e prostie. Cum o să fie Biblia toată prostie? Păi uite să luăm numai un capitol din Biblie, să nu discutăm toate. Un capitol din Biblie, Exod 20, unde dă poruncele lui Dumnezeu. Acolo scrie că Dumnezeu a spus să nu ucizi. Asta e prostie sau e bine? Păi n-ar fi bine în omenire să fie. Dacă ar fi din toată Biblia numai chestia asta, să nu ucizi, n-ar fi ceva bun. Spune să nu fur. Asta e ceva bun sau ceva rău? Păi noi băgăm la pușcărie pe aia care fură. Dar uite aici în cartea asta a scris acum 1000 de ani ca să nu fură. Și așa mai departe. E o adevărată explozie a religiei după ce a fost prigonită 70 de ani și mai prigonește și acum miliția acolo. Dar este o luptă, izbucnește un vulcan acolo. Și în Uniunea Sovietică au făcut acum un film care are titlul Pocaianie, ceea ce înseamnă în rusește pocăință. Auzi-mă, în America nu există un film cu titlul Pocăință. Acolo există un film cu titlul Pocăință, în care arată acum toate crimele care le-a făcut Stalin și ăștia alții. Știți, foștii dictatori ai Rusiei, cât au omorât, le arată toate astea. Și filmul, dacă puteți să credeți, un film în Uniunea Sovietică se termină cu aceasta, că arată o femeie bătrână, slăbuță îmbrăcată, urcând așa o stradă care ducea în sus, cu greu, ca bătrânica urcă, și la un moment dat întreabă pe un trecător, tovarășe, ce mai e mult până la biserică? Și tovarășul răspunde, dar bătrânico, ești pe un drum greșit. Drumul ăsta nu duce la biserică. Ce du-te încolo, nu se poate. Ce pentru ce ar exista un drum
dacă nu duce la biserică? Atunci pentru ce să existe un drum dacă nu duce la biserică? Asta nu citește niciun ziar american sau francez. Acolo, pentru ce să existe orice fel de drum? Socialism sau capitalism sau democrație sau monarhie sau tot ce vrei. Dacă drumul nu duce la biserica lui Hristos, la biserica adevărată, nu are niciun fel de rost. Astea sunt lucruri care se întâmplă în Rusia. Ieri am avut în casă la mine pe un frate din Uniunea Sovietică. A stat săracul 20 de ani în Siberia, deportat și în lagările alea, știți, lagările de morții. În fine, acolo a murit cu capete, pe capete mii. El a scăpat. Și ieri era în casă la noi. Eu îl cunosc. Și a început să-mi spune, el venea din Rusia cu o săptămână înainte, mi se pare că a venit înapoi din Rusia. Și ne povestea cum la baptiști, barem acolo, nu mai poate să fie o adunare, fiindcă de 10 ori de atâția vin cât pot să încapă în adunare, și adunarea e în stradă și au și ei un fel de megafoane și vorbesc așa la ceilalți. Și în Kiev, capitala Ucrainei, la Rău, s-a făcut un botez și 40.000 de oameni au venit să asiste la botez și erau pregătiți pentru botez, mi se pare, mi-a spus 80 și ceva de persoane care să fie botezate. Dar când a început botezul, vedea că oamenii ăștia dezbrăcau hainele și spuneau și eu mă botez. Dar cine ești? Zice, și eu mă botez. Asta e bună. Asta e religia bună și s-a botezat. Oameni care nu avea până acum impresia botezului, impresia cântărilor și spune, văzut cu ochii lui, de altfel am fotografii, ne-a adus fotografii, un ofițer de miliție, și ce e miliție, ca și în România, un ofițer de miliție, dezbrăcându-și uniformă, zice, mă botez și eu. Și când se împart pe stradă acolo unde era așa o oprire, nu aveai voie pentru un cuvânt, te băga la pușcărie. Și câți au fost omorâți acolo, și câți au fost torturați și așa. Și cum pe stradă se împarte acum cuvântul lui Dumnezeu, n-au găsit pe unul care să spună nu-l vreau și îți sărută mâna. Dacă le dai o evanghelie sau un tractat, îți sărută mâna. Și acum de ce vă spun lucrul ăsta? Că s-a întâmplat iarăși ca între Decebal și Traian, între daci și romani, românii au o mare parte între zilele aceasta din Rusia și o să vă spun de ce. Dar mulți sunteți tineri aici, nu mai știți împrejurările, dar când rușii au câștigat în război, prima țară vestică în care au intrat a fost România. Până din România s-au dus în Ungaria, în Cehoslovacia, în Germania și mai departe. Dar prima țară care au văzut ei, o țară cu biserici, cu asta, aici în România au venit. Și erau frați români aici, ăștia acum sunt bătrâni. Dar frați români și unii dintre ei care știau limba rusă bine, de altfel și eu știu să vorbesc rusește curent, dar erau și alții, erau basarabeni, care știau rusește bine, și care când au văzut pe rușii venind, orice altul a spus, ticăloșii ăștia, ce caută la noi în țară, nu avem nevoie, nu știu ce. Asta e politica, foarte bine, să ducă o politică cum o vor și eu sunt contra, ca o țară să ocupe pe cealaltă. Dar au fost frați care primul lor gând, aleluia, Dumnezeu i-a adus ca să asculte aici Evanghelia. La asta s-au gândit. Și când au intrat în Galați, primul oraș în care au intrat acolo pe Dunăre la Galați, frații l-au ieșit înainte cu pâine și cu sare. Și au întrebat de ce e asta. Zice, pe așa e obiceiul la noi, la români, noi suntem un popor primitor de oaspeți și dacă ați venit, nu v-am chemat. Dar dacă ați venit, noi vă primim cu pâine și cu sare. Eu personal și nevastă mea, în prima zi când au intrat rușii la București, le-am ieșit înainte ca să le spun Evanghelia. Și să vedeți ce s-a întâmplat. Imediat, noi ne-am gândit, am avut și posibilitatea, asta era în 44, nu? Acum 44 de ani, noi am tipărit Evanghelii și Noi Testamente în Rusia, în România le-am tipărit. Ei nu mai tipăriseră de când erau comuniști la putere, dar aici erau comuniști la putere, nu erau încă la putere, nu erau organizați, nu aveau cenzură, era la început, știți toate lucrurile acestea. Și noi am tipărit aici testamente rusești și evanghelii rusești și ne-a ajutat Dumnezeu că am adus la credință ruși și ostași și ofițeri ruși care erau aduși la credință de către români, ei au dus evangheliile și noile testamente în Rusia. Să vă spun numai de unul dintre rușii cu care eu m-am întâlnit și care după aceea a fost fericit ca el la rândul lui să ducă Evanghelia mai departe. Un preot ortodox îmi spune, frate Richard,
Zice, a venit un rus să se spovedească la mine. Știți că la ortodox vii și te spovedești la preot. Și a venit să se spovedească la mine, el s-a spovedit rusește, eu l-am dezlegat românește. N-am știut ce mi-a spus, dar mi-am închipuit că dacă îngenunche înaintea mea și zice ceva, probabil că zice păcate și vrea dezlegare, așa că l-am dezlegat. Dar de priceput n-am priceput nimica, să știind că dumneata cunoști rusește, l-am trimis la dumneata să vorbești cu el. Și a venit omul ăsta la mine în casă, un tânăr locotenent, care nu știa nimic, nu de Dumnezeu, nu de Hristos, nu de Maica Domnului, nu de înger, nu nimic, nu de cer, n-a auzit nimic, niciodată nimic din Biblie, nu știau nimic. Că așa era în Rusia, din 1917, de când au venit la putere, ei numai atâta știau, că religia este o invenție americanilor, o invenție imperialistă și toate sunt prostii și să nu creză nimic, nu știu ce. El așa era, nu știa nimic. Când era așa teamă să vorbesc cu el, zic, nu cumva să zic ceva greșit și să fiu un prilej de poticnire, mai bine să nu-i zic nimic. Mai bine numai că-i citesc din Scriptură, că atunci sunt sigur, nu mai e răspunderea mea. A vorbit Dumnezeu. Și am citit povestirea cum s-a născut Mântuitorul Iisus. I-am povestit predica de pe munte, i-am citit-o câteva din pilele lui Iisus, câteva din minunile lui Iisus și învățăturile pe care le dădea. Și nu-l văd eu pe locotenentul ăsta rus, că începe să danseze prin odaie și să strige, ce frumusețe, ce frumusețe, cum am trăit eu fără să știu lucrurile acestea, dansa ca un copil, țopăia de bucurie de lucrurile pe care le afla. Când eram mie rușine, că eu îi spuneam lucrurile acestea, dar eu nu aveam bucuria aceasta spontană pe care el o avea. Era ceva ca un copil care i s-a dat o jucărie, s-a văzut că ți-a dat o fată, sărind prin odaie, mă iubește, mi-a spus că vrea să se căsătorească cu mine și ea țopăia de bucurie. Așa am văzut la el bucuria aceasta a mântuirii, bucuria vestii despre Iisus. Și l-am liniștit să șadă iar și apoi i-am citit cum l-au arestat pe Iisus. Asta nu se poate. Păi de ce să-l arestezi? El numai că a făcut bine. El a hrănit pe flămânzi, a vindecat pe bolnav, a mângăiat pe copii. M-a întrebat Iisus ceva rău a făcut vreodată? Zic, n-a făcut nimic rău. Zic, păi atunci de ce să-l arestezi? De ce să-l lege? Probabil că e o greșeală. L-au liberat imediat. Dar în loc de greșeală, că l-au dus la judecător și nu numai că l-au condamnat la moarte, dar l-au biciuit până la sânge, l-au încununat cu o cunună de spini. Nu trebuie să creadă, așa ceva nu se poate întâmpla. Și l-au țintuit pe cruce. Trăia tragedia aceasta, el o trăia cum eu nu trăiam, mie mi-era rușine de el. Că eu eram obișnuit cu lucrurile astea. Acum am auzit și acum, cum corul cânta despre pe cruce, răstignirea. Pe cruce e altceva decât pe cruce. Asta e o melodie frumoasă, nu? Dar când îți bate cuie pe cruce, atunci nu mai cânți, atunci țip de durere așa. Și omul ăsta trăia această suferință lui Iisus. Și a auzit că vrăjmașii au spus un cuvânt foarte rațional. Ești Fiul lui Dumnezeu? Uite, noi nu știm dacă ești. Dacă ești, dă-te jos de pe cruce și o să avem o dovadă. Foarte rațional, la mintea omului, nu? Să fii dat așa dovadă. Și se mira de ce Iisus nu coboară de pe cruce. Nu știa săracul dacă ar fi coborât Iisus de pe cruce și ar fi scăpat viața în lumea aceasta, dar rămâneam noi toți să ne mântuiți. Uite, la mii de depărtare, alt popor, alte generații, după 2000 de ani, suntem mântuiți și încă nu s-a dat jos de pe cruce. Și la urmă a auzit că Iisus a spus, Tată, în mâinile tale îmi încredințez Duhul și și-a dat Duhul. A murit. Și când a auzit că Iisus a murit, a început să plângă cu hote, parcă o vedeam pe Maria Magdalena plângând la mormântul lui Iisus. A avut un mântuitor, s-a încrezut în el, a avut așa o bucurie, ce frumusețe. A durat 10 minute, a aflat că a murit și toată bucuria s-a dus. Nu tu mântuire, nu tu nimic. A fost unul care a zis că e mântuitorul și s-a terminat cu el. Era zdrobit omul ăsta, pierdut. El nu știa că urmează povestirea unei învieri, asta el nu știa. Și l-am lăsat să plângă. Și după aceea i-am citit învierea lui Iisus. O sorbea. Și când a aflat că e înviat, bine chiar înviat, pune și degetul în rană să nu fie niciun fel de îndoială. Și dați-mi ceva să mănânc. Era viu și avea o foame, avea o sete. Când a auzit el toată chestia asta,
iar a început să danseze, e viu, el există. Era bucuria, jubilarea. Și i-am spus, hai să ne rugăm. El n-a fost în biserică, în viața lui nici ortodoxă, nici de niciun fel, n-a fost în nicio biserică. În casă la el nici vorbă de nimic, el a învățat școala asta ateistă, nu știa. M-a văzut că eu îngenunchez, a îngenunchiat și el. Și eu am spus câteva cuvinte de rugăciune, după care el s-a rugat. Poate unii din voi știți nițel rusește. O, Gospodin Iisus, какой ты хороший парень. O, Doamne Iisuse, ce băiat bun ești tu. Ce băiat bun ești tu. Pare, asta e, nu? Ce băiat bun ești tu, Iisuse. Dacă eu aș fi fost tu și tu ai fi fost eu nu te iubeam și nu ți iertam păcatele. Dar tu ești adevărat un băiat foarte bun, ești o bomboană și te iubesc din toată inima. Asta a fost una din cele mai frumoase rugăciuni pe care le-am auzit în viața mea. Nu era ea după formă, după regulă, dar era din inima venită. Și aș putea să vă spun, sunteți după zi de post, nu vreau să vă țin mult, dar timp de ore v-aș putea povesti întâlnirile noastre cu rușii și dintre rușii ăștia pocăiți au devenit curierii noștri și au dus Evanghelia și Noile Testamente în Rusia, care era pe vremea aceea complet lipsită de lucrurile acestea. Cât timp a mers din România aceasta. Și apoi ei s-au nenorocit că au luat Basarabia. Cum și romanii s-au nenorocit când au luat Dacia. A dat aici cu totul altfel de popor, că în Basarabia, noi am cunoscut pe frații basarabeni, poate Pit să mai pomenească, nu știu dacă ai le cunoscut pe fratele Bușila. Da. Dar ce fel de frați erau ăștia? Bușila și murit, moarte de martir, nu? Și alții care au murit. Erau frați și frați. Și frații ăștia din Basarabia au devenit cheagul, au devenit centrul bisericii subterane baptiste din Rusia. Era în Rusia întreagă, era întinsă până la Vladivostok, până la granița chineză, dar punctul de plecare era aici. Eu citesc ziarele sovietice, continuă biserica, misiunea noastră are nevoie pentru lucrul acesta și de ani de zile, unde țipau și fulgerau ei împotriva baptiștilor și împotriva penticostalilor, împotriva credincioșilor, mereu pomeneau nume de basarabeni, nume de români. Ei au fost Biserica Baptistă din Uniunea Sovietică, a avut, mai are și acum, are o tipografie clandestină, nu vă pot descrie frumusețea acelei tipografii. Poți să fii lângă ea și nu știi că e tipografia acolo. Au avut vreo două tipografii. Una, vă spun despre una, fiindcă a fost descoperită. O tipografie, ziarele sovietice a publicat după aceea. Ce scandal, ce ticăloși sunt baptiștii ăștia, auzi? Au avut o tipografie clandestină și au tipărit Evanghelii și alte cărți, și au tipărit. Și am căutat ani de zile și n-am găsit unde au tipărit. După ani de zile, în fine, au descoperit. Știi de ce n-au descoperit înainte? Fiindcă tipografia clandestină a baptiștilor în Uniunea Sovietică era în sediul securității, în pivnița securității. Erau frați, eu am cunoscut frați de aceștia, eu am cunoscut personal frați care au intrat în securitate. A devenit ofițer de securitate ca să poată ajuta pe credincioși, ca să poată ajuta în biserică. Fel de lucruri de acestea s-au aranjat. Și Biserica Baptistă Subterană din Basarabia a dat mari martiri, poate ați auzit numele de Vania Moiseev, ei spun rusește Vania Moiseev, dar el era Ioan Moisescu. El nici nu știa rusește. Și Vania Moiseev, care și-a dat viața. Avem, dacă care vă interesează, fotografia cadavrului său la un puns de 6 ori cu un cuțet, cu ce o fi avut, cu o baionetă aici în inimă, și există ultima scrisoare pe care el a scris-o înainte de a muri mamei sale, în care spune: maică, așa mă chinuiesc, probabil că o să mor, dar mamă, să nu te necăjești, fiindcă un înger mi-a arătat Ierusalimul ceresc. E așa de frumos încât, mamă, să faci tot ce poți să ajungi acolo și acolo vom fi fericiți împreună. Acum îi spune că un înger i-a arătat, că a văzut un înger. Acum cineva poate să aibă și o halucinație, să zic că a văzut un înger și a fost halucinație, nu? De unde știu că a văzut un înger? De unde știu că e fapt, nu? Și eu dacă aș bea acum 2 sticle de țuică, aș vedea fel de lucruri care nu există, nu? De unde știu că el a văzut? Că poate nu e, poate o halucinație. El, care era un țăran, fără de cultură, fără de nimic.
El descrie pe îngeri, cum niciun doctor în teologie nu poate descrie. Și mamă, îngerii sunt străvezii. Zice, dacă ai în fața ta un înger și în spatele îngerului stă un om, faptul că ai îngerul în față nu te împiedică să vezi pe omul din spate. Împotrivă, fiindcă ai îngerul în față, omul din spate poți să-l vezi mai dezrușit decât oricând și îl vezi frumos. Mamă, eu văd frumos pe ăștia care mă chinuiesc. Dacii, Deceval, cum a văzut pe Traian, cum a văzut pe Roman, și în loc să stea să se necăjească și să se certe cu el, ei s-au rugat, ei și-au jertfit viața, ei s-au sfințit și au adus acum zeci și sute de mii vin la credință acum în Rusia. Ei spun, ziarele lor, explozie de religiozitate. Gorbaciov e tot ateist și tot urăsc ei religia conducătorii, dar simplu poți să fii orice ce fii, ești, dar o inundație când vine nu o poți opri. Nu poți băga un întreg popor în închisoare și ei vorbesc în disperare despre lucrurile acestea. Și cu mândrie de român, cu mândrie că fac și eu parte din acest popor, vă pot spune un mare rol au jucat frații români în lucrurile acestea. Și săptămâna asta am avut una din cele mai mari bucurii ale vieții mele. Eu citesc ziarele sovietice și apare acolo o revistă care se numește Naučni ateism, care înseamnă ateism științific, și acolo înjură, zice, sunt mulți care au provocat chestiunea asta la noi și care ațăță tot ca oamenii să treacă la religie și este unul român care este în spatele lucrurilor acestea. Nu vă spun numele românului acestea, dar a fost, mi-a crescut mie inima de român. Da? Uite, pentru român, citește și Dumnezeu în cerul despre un român și poate trece cu vedere multe păcate ale altor români de dracul românului ăsta. Și înainte de a pleca în Europa, sunt foarte fericit că petrec ultima seară de duminică împreună cu frații și surorile mele românce și cu acești frumoși copilași români, să vă spun că Dumnezeu a dat un mare dar românilor. Și acum, știu că sunteți după zi de post și n-am voie să fiu prea lung, nu, am voie să fiu lung, dar nu prea lung, vreau să vă spun numai atâta despre cele ce vi s-au citit. Dumnezeu îi spune lui Moise, dintre frații tăi, din mijlocul tău, eu voi ridica un proroc ca tine, de el să ascultați, nu despre el să predicați. Tu minte odată, nevastă mea era la bucătărie și o strig de departe, vino repede, vine imediat, cine știe ce s-a întâmplat? Zic că am găsit un verset în Isaia și am spus ce verset am găsit, din asta se poate face o predică, o frumusețe. Și ea începe să plângă, zice, tu, Richard, citești Biblia ca să faci predici în ea sau ca să o asculti și să o împlinești. Acolo spune despre Iisus să ascultați, nu numai despre Iisus să predicați. Dar fiindcă vorbim despre aceasta de a asculta, să știți că a asculta e altceva decât a citi despre el. Noi tare mult suntem fericiți pe eu, în fiecare zi îmi citesc Biblia, ai citit despre el. Nu l-ai ascultat. Să asculți despre el pe un predicator sau pe altă cineva vorbindu-ți, ai ascultat despre el. Nu l-ai ascultat pe el. Când eu eram logodit, nevastă mea îmi scria așa niște frumoase scrisori de dragoste și după fiecare scrisoare eu mă necăjam. Uite, scrie scrisori în loc să se căsătorească cu mine. Nu trebuie scrisori de ei, Dumnezeu. Poate să fie dulci, nu trebuie scrisoare dulci. Îmi trebuie ea. Și cea mai frumoasă predică este o povestire despre cineva. Și nu ne trebuie pe Iisus. Nu predica despre Iisus. Predica despre Iisus e bună că ne pune în legătură cu El, ne îndeamnă, dar trebuie să ajungem la aceasta, asta e ceea ce am să vă spun în seara asta, de a-L asculta pe El. Oile mele scrie, știți cum scrie mai departe? Oile mele citesc Biblia mea, asta nu scrie. Oile mele ascultă predici. Nu! Oile mele ascultă glasul meu. Biblia, nimeni nu poate să micșoreze valoarea. Dar valoarea Bibliei este că ea te îndeamnă și îți arată cum să ajungi să fii în brațele Mirelui Ceresc. Predicele sunt foarte bune, dar sunt foarte bune nu prin înțelepciunea predicii sau prin cât de documentate sunt, deși astea sunt foarte importante. Dar dacă predica asta mă face să ajung eu mai lângă Iisus, să mă pot arunca la picioarele Lui,
să-i pot săruta picioarele ca Magdalena și poate el mă înalță, poate mă îmbrățișează, mă lasă să-mi pun capul pe pieptul lui, așa cum a făcut lui Ioan, dacă pot să ajung așa, să-l ascult pe el. Și predicile mele sunt totdeauna foarte scurte, ceea ce e lung e introducerea la predică. Până acum a fost introducere. Și acum vreau să vă spun numai în cuvinte scurte cum să ajungi să-l asculți pe el, să-l aud și eu. Oile mele aud glasul meu. Pe unul poate să fie de 20, de 30 de ani credincios și foarte bun credincios și curat și tot ce vrei. Dar el glasul lui Iisus nu l-a auzit. Și vreau să vă spun un exemplu și cu asta termin. Era într-un orășel un tânăr păstor și a întâlnit el pe un vegheatos pe care îi întâlnea, le spunea despre rugăciune, le spunea despre Iisus, era foarte sârguitor. Și într-o zi tânărul ăsta păstor este chemat la căpătăiul unui bolnav muribund, era pe moarte, un bătrân, el era tânăr, și e chemat el la bătrânul acela. Și când intră în odaia bătrânului, lângă patul lui, unde era capul, acolo era un fotoliu confortabil, și a fost să se așeze în fotoliu să poată vorbi cu bolnavul. Dar bolnavul face niște gesturi disperate. Nu te așeza acolo, nu te așeza acolo, ia-ți un scaun de dincolo. Acum, ăsta era locul cel mai convenabil. Dar în fine, bolnavii au țoane. S-a dus și și-a luat un alt scaun și s-a așezat în altă parte. Și a început să-i spună despre mântuire, despre siguranța mântuirii, despre Iisus, despre cer, toate astea i-a spus bolnavului. Bolnavul l-a ascultat și cum se întâmplă câteodată, după bună vorbă duhovnicească pusă unui muribund, el cumva își revine nițel, se liniștește și păstorul, curios, cum sunt tinerii, l-au întrebat: dar frate, de ce nu m-ai lăsat să șed pe fotoliul ăla care e lângă dumneata, mai fi auzit mai bine? El zice: să-ți spun eu povestea acestui fotoliu. E una din cele mai frumoase povești care le știu și nu e o poveste. E o povestire. Românul are poveste și o povestire, alții nu au. Există poveste. Și asta e povestire, este un fapt întâmplat. Și bătrânul muribund i-a spus: o să-ți explic care este taina fotoliului acesta. Acum 40 de ani, spune el, eu eram tânăr ca dumneata. Eu eram un om al lumii, nu mă interesa de nimeni și de nimic. Și predecesorul dumitale, pastorul Cutare, care a murit de mult, dumneata i-a luat locul, m-a întâlnit odată pe stradă, spunea bătrânul muribund, și m-a întrebat: tinere, dumneata te rogi vreodată? Nu. Dar de ce nu te rogi? N-am cui. Cu cine vorbesc? Eu sunt în odaie, eu strig: Dumnezeu, Doamne Iisuse, cum spun, ce-o fi? Păi dacă am un vecin locuind un etaj asupra mea, el nu mă aude. Cei din cealaltă odaie nu mă aude. Cine mă aude? Cu cine stau de vorbă? Nu vezi că nu stau de vorbă cu nimeni. N-are niciun rost rugăciunea asta, e fără de rost. Și bătrânul pastor, predecesorul dumitale, mi-a spus: tinere, ai dreptate și eu te sfătuiesc să nu mai te rogi, să nu te străduiești să te rogi, că nu te aude nimeni. Și dimineața, după ce te-ai spălat, te-ai aranjat, așează-te confortabil într-un fotoliu sau pe un scaun, pune un alt fotoliu înaintea lui, șezi liniștit și închipuieți că Iisus șade în fața dumitale. Noi toți ducem convorbiri imaginare, nu? Dacă ar fi tata acum aici, sau dacă ar fi nevasta mea, dacă ar fi copilul meu, eu i-aș spune asta și dacă el îmi răspunde așa, putem toți să ducem convorbiri timp de o jumătate de oră, o oră cu cineva care nu e de față, care poate e în altă țară, sau toți ducem convorbiri imaginare, nu? Zice, du o convorbire imaginară, închipuieți, Iisus este pe un scaun în fața dumitale. Iisus, că știi despre el? Iisus născut în Betleem, se spune despre el că e Mântuitorul, că e Fiul lui Dumnezeu, se spune de el că e plin de iubire, că a venit să-și dea viața pentru noi, că a înviat. Poți să nu crezi lucrurile astea. Dar închipuiți că este. Închipuiți că este. Cum noi ne închipuim, mergem la cinematograf și vedem fel de filme, năzbătii care nu sunt. Dar noi trăim o oră, două, petrec ca și cum ar fi. Închipuiți că Iisus ar fi în fața dumitale. Ce i-ai spune? Ce i-ai spune? Să nu începi să-i spui cuvinte sfinte, sfințească-să numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, ca să nu corespunde inimii. Spune ce ai pe inimă. Poporul evreu păstrează rugăciunea
pe care au făcut-o Ana și Caiafa în ziua care l-au osândit pe Iisus la moarte. De altfel, eu am la mine în casă. Există rugăciunea, e rugăciunea renumită și mă neiesc. Și există rugăciunea pe care Ana și Caiafa au făcut-o în ziua când l-au judecat pe Iisus. Ce frumoasă rugăciune! Doamne, te rugăm să trimiți pe Mesia. Și Mesia, peste o jumătate de oră, Mesia a fost acolo. Ce l-a condamnat la moarte. Vorbele spuse în rugăciune nu corespundeau cu dorința inimii. Spuneau vorba asta că așa era în cartea lor de rugăciuni și așa se spunea la sinagogă, cum și noi multe rugăciuni spunem, păi așa se spune la noi în Bellflower, în adunare, el ați spun și eu, nu corespunde cu inima mea. Și tu lui Iisus, pe care ți-l închipui că e prezent în fața ta, să nu-i spui nicio frază de asta religioasă, ci spune ce ai pe inimă. Dacă îl iubești, spune te iubesc. Dacă îl urăști, să-i spui te urăsc. Dacă îi spui, nu cred în tine. Asta e o foarte bună rugăciune. Nu, Iisuse, să știi că eu în tine nu cred. Dacă ai îndoiel, să știi că eu mă îndoiesc. Dacă îi spune, unele lucruri le cred, altele nu le cred. Foarte bine. Asta să-i spui. Orice ce ai pe suflet, spune ce ai. Dar cu adevărat, cu sinceritate. Nu că aia care se rugau să vină Mesia și când a venit Mesia n-aveam nevoie de el. Spune într-adevăr ce ai. Prima rugăciune care am făcut-o eu am fost ateu. Prima rugăciune a fost, Doamne, sunt sigur că Tu nu existi. Dar dacă cumva existi, ceea ce eu contest, dar în nebunie vorbesc unui neexistent, dacă cumva existi, nu e datoria mea să cred în Tine, ci datoria Ta este să mi te descoperi. Dar nu existi, nu cred în Tine, asta e tot ce am de spus, amin. Rugăciunea asta a fost ascultată, că El mi s-a descoperit. Spune în sinceritate lui Iisus ce ai pe inimă. Cuvinte de ateu, cuvinte de jumătate de credincios, cuvinte de credincios care a căzut în greu păcat, cuvinte de credincios sfânt. Cum este? Spune pe inimă. Ca și cum ar fi pe scaun. Păi asta știu că nu crezi, dar eu sunt bătrân, tu ești tânăr, e frumos să asculți de un tânăr, faci atâtea distracții, mergi la fotbal, mergi, nu știu, fă și distracția asta, un sfert de o oră pe zi, fă distracția asta, câteva zile, să vezi ce se întâmplă. Și zice, tinere, îi spune pastorului, de 40 de ani, acum 40 de ani, eu am început să vorbesc cu Iisus, pe care mi-l închipuiam pe scaunul ăsta. După câteva zile, eu nu mai îmi închipuiam că El este acolo, ci știam că este acolo. Și după încă o săptămână sau două, n-am mai fost monologuri. Nu numai că eu îi vorbeam lui. Eu îi vorbeam lui, el îmi vorbea mie și de 40 de ani eu vorbesc cu Iisus care este pe acest scaun. Și tânărul pastor, care a scris o carte în care spune chestiunea asta, tânărul pastor spune, am fost de față când bătrânul ăsta a murit și ultimul lui gest a fost să-și întindă mâna înspre prietenul acela nevăzut care era pe fotoliu. Acum nu avem nevoie toți de un fotoliu, dar avem, dacă eu îmi imaginez acum, uite, dacă ar fi băiatul meu acum aici sau nepoțica mea sau dacă ar fi fratele Alexa Popovici aici cu tine, am eu să-i spun ceva lui Alexa și dacă cumva Alexa îmi spune ceva care nu-mi place, eu îi spun așa și dacă Alexa îmi spune ceva care îmi place, îl îmbrățișez și dacă el mă îmbrățișez, fiecare putem duce convorbiri și de bunătate și de ceartă și de tot ce vrem, cu tot felul de oameni. Dacă eu vorbesc cu cineva absent în închipuirea mea, el nu e acolo. Dar dacă vorbesc cu Iisus în închipuirea mea, el este acolo. Fiindcă el este pretutindeni. Și această vorbire este către o ființă reală, care este în mine. Încercați lucrul acesta, eu am practicat asta timp de ani de zi. În momente de foarte grea durere sufletească, am trecut prin dureri și mai trec prin dureri. De foarte grea durere sufletească. În momente de întuneric pentru sufletul meu, că să nu credeți că eu sunt altfel decât voi și eu am păcatele mele și câteodată am scrântit-o și o fac foarte urât și parcă nu mai îmi vine să vin la Iisus. Îi spuneam lui Iisus, am scrântit-o. Și nu mai pot vorbi. Îi spuneam lui că nu pot vorbi cu tine, dar vorbeam. Îi spuneam că nu pot vorbi. Și practicam lucrul acesta, fiindcă știu că El este prezent. El este prezent pretutine și poți vorbi cu El. Și v-aș îndemna pe toți de El să ascultați. Fiindcă dacă vorbești cu El, El îți răspunde, nu trebuie să ia forma aceasta, la urmă urmei, Iisus locuiește în noi și putem să avem îndrumarea Lui în fiecare zi, fiindcă în Biblie povestește ce a vorbit El acum 2000 de ani cu farisei, cu saduchei, cu fel de fel. Aici ne va spune despre problemele vieții noastre. Și numai în 3 cuvinte încă,
Dacă începi să vorbești cu Iisus, ce auzi întâi? Îți spun ce s-a întâmplat la mine, poate să se întâmple altfel la alții. Primul lucru ce l-am auzit a fost un țipăt grozav. Scrie în Scriptură, când el a murit, a spus 7 cuvinte pe cruce, începând cu Tată, iartă-i până în mâinile tale încredințez lucrul, și după aceea vine un cuvânt înfiorător. Iisus a strigat un strigăt tare! Voi n-ați auzit încă în viața voastră și să vă ferească Dumnezeu să auziți strigă de om torturat. Eu am auzit strigăte de om torturat. V-am auzit cântând așa frumos despre cruce, dar eu am auzit un bărbat și mai rău, femei torturate, copii torturați. Și Iisus, când a fost pe cruce, vă închipuiți dacă nu mai vorbim de altceva, numai tortura fizică, nu? Să fie. Și auzi țipătul acela. Și știi că nu este un țipăt de acum 2000 de ani, frați și surori, ci este țipătul tuturor celor îndurerați astăzi. Ați postit astăzi o zi întreagă și simțiți de acum seara. Dar noi avem milioane de frați astăzi care postesc mereu, care nu mănâncă. O jumătate din omenire e flămândă. Este o țară comunistă, Mozambic, în sudul Africii. Mi se pare că v-am mai povestit de ea. Au mers comuniștii din sat în sat, au dat foc la colibile credincioase de acolo. Mă închipiți în ce fel de case trăiesc, că unul din țările alea africane ne-a rugat, un misionar care e negru de acolo, ne-a rugat, am 5 copii, ajutați-mă să-mi pot cumpăra o casă, știu că ar fi foarte greu, casa costă $2500. Mă închipiți ce casă e care costă $2500. Ei, cocioabele le-a ars, le-a confiscat toate vitele, le-a confiscat toate păsările, au strâns pe frați și surori în piața satului, i-au dezbrăcat în pielea goală și i-au plecat. Și avem acolo frați și surori astăzi în Mozambic, mii, care mănâncă furnici și iarbă. Câte furnici îți trebuie la un prânz? Nu vă închipuiți, ei nu postesc o zi. Toată viața lor este post acesta. Și nu pot să se adune în biserică, fiindcă pastorul nu are pantaloni și surorile n-au bluze și n-au rochii. Și dacă v-aș spune despre India și despre Bangladesh și despre câte am văzut eu însumi în India și în Africa, sărăcia aceea grozavă, este de altfel sărăcie destulă și în scumpa noastră România și stai la nănci și nu capăți nimica. Și strigătul tuturor acestora, strigătul unor copii care strigă după foame. Știu că m-am întâlnit cu un om. El a nebunit. Mi-a spus, domnule pastor, fă ceva pentru mine. Am 5 copii și copilul meu de 6 ani mi-a spus, tată, m-ai adus în lume, ai obligația să-mi dai de mâncare, sunt flămând, nu mai vreau să stau de flămând, du-te unde vrei și adu-mi pâine. Mă închipuiți cum era inima de tată, iar inima de mamă? Ce mai rău decât așa? Sunt milioane și milioane și auzi țipătul lui Iisus, fiindcă El spune, oriunde e cineva flămând sau însetat sau îndurerat, sunt fratele mei, eu sunt acela. Auziți țipătul acesta? Ce minte, pe mine special m-a lovit asta, fiindcă eu am fost un copil flămând. Tatăl meu murise în timpul primului război, mama săracă a rămas cu 4 copii mici și n-avea. Și într-o zi, țin minte, i-am spus mamei, mi-e foame și mama săracă, ce să-ți fac că brutarul n-a făcut pâine astăzi? Ei, m-am liniștit, dacă n-a făcut brutarul pâine, ce pot să fac? Și stau și mă uit la fereastră și văd pe colegul meu de școală, Petru, cu o pâine mare. Și zic, mamă, brutarul a făcut de acum pâine, poți să te duci să cumperi pâine? Și mama a început să plângă, fiindcă ea n-avea bani pentru pâine. Dar sunt milioane de copii de aceștia. Și dacă începi să auzi vocea lui Iisus, de aceea să sperie oamenii să asculte vocea lui Iisus. Fiindcă ascultă vocea suferinței omenești. Și vocea suferinței din Iran. În Iran, 200 de frați și surori ale noastre au fost spânzurați. 800 sunt la închisori, 800 despre care știm. Și pe care l-a prins luând sau dând șina, i-au dat lovituri cu 25 de bețe de alea de oțel pe corpul gol. Aș vrea să știu cam cât ar veni la cină, dacă ar ști că pentru asta va căpăta așa o pedeapsă. Dar ăla care, și noi la fiecare cină noi cântăm. Și ei cântă după cină când capătă cele 25 de lovituri. Ha, ha, ha! Strigătele celor torturați. Și auzi țipătul acesta. Când vrei să auzi vocea lui Iisus, auzi țipătul unor întregi țări în care Evanghelia nu-i voie, în Albania nu-i voie, în Coreea de Nord nu-i voie și câte ar trebui să vă țin ore, să vă spun sălbăticiile care se întâmplă acolo? Și tu simți toată durerea aceasta. Dar nu-ți comunică numai durerea. Vezi pe fața lui, el poartă durerile lumii întregi. Omul durerilor obișnuit cu suferință.
Dar în același timp, el poate să exprime și altceva. După ce a trecut prin groaznice de durere ale răstignirii, se întâlnește cu ucenici și le spune primul cuvânt: pace vouă. Noi spunem unul la altul pace. Bine, spunem pace că viu de acasă, m-am dat jos din mașină, după aceea mă sui în mașină și mă duc la prânz. Dar el vine de la o răstignire. Și zâmbește către tine. Se spune pace, pace, pace. Și spune unii dintre femei care au fost la înviere, spune: du-te și spune fraților mei, adică apostoli, frații tăi, dar unde au fost ei la răstignire? Eu mi-aș fi așteptat: du-te și spune fricoșilor ăla la care m-au părăsit, nu? Nimernicilor meu. Cum? Ce fraților mei? E adevărat că au dat bir cu fugiții când m-au arestat. E adevărat, dar mie îmi sunt frați, eu iubesc. Du-te și spune-le că mă sui la Dumnezeul meu, adevărat, Dumnezeu să fie Dumnezeul lui Iisus, la Dumnezeul meu și la Dumnezeul vostru. El e tot atâta Dumnezeul vostru, al ăstora fricoșilor, cât este Dumnezeul meu. Fiecare din noi suntem iubiți de Dumnezeu exact atâta cât e iubit Iisus. Nu sunt eu mai puțin iubit decât Tatăl îl iubește pe Iisus. E Dumnezeul meu, sunteți frații mei, mergeți ce spuneți. Și atâtea cuvinte frumoase auzi. Numai una, zice, după ce îi spune asta, numai asta trebuie să vă spun, că e prea frumoasă să nu vă spun. Zice, du-te și spune fraților mei și să spui și lui Petru. Mi-a fi spus Petru, nu mai vine în considerație, nu? Care cu blesteme și jurăminte s-a lepădat. Du-te și spune și lui Petru, neapărat. Și după aceea Iisus se întâlnește cu Petru. Închei, acum cu adevărat închei, pot să fii sigur. Că eu închei de mai multe ori o predică. Întâi închei și până termin și până sfârșesc. Da, acum închei cu adevărat, știu să nu vă mai țin, dar e prea frumoasă să nu vă țin. Cu asta închei. Odată vin seara acasă, era băiatul meu poate de 5 ani, și nevasta mi-am spune, trebuie să-l pedepsești pe băiat. Uite ce a făcut și mi-a spus, nu știu ce mare păcat a făcut el la vârstă de 5 ani. I-am zis, lasă, avem o seară liniștită. Mâine stau de vorbă cu el despre chestia asta. Și dimineața l-am chemat în pat la mine, hai să-ți povestesc ceva din Scriptură. Și îi citesc cum Iisus în viață se întâlnește cu Petru. Petru care s-a lepădat în chip așa de rușinos de el. Îi spune, Simone, fiul lui Iona, mă iubești? Spune, te iubesc, sigur că te iubesc. Măi, Simone, fiul lui Iona, ia gândește bine. Cu adevărat mă iubești? Te iubesc. Simone, fiul lui Iona, mă iubești tu mai mult decât alții? Te iubesc. Și băiatul meu a început să-i curgă lacrimile, că și-a dat seama că asemuiesc păcatul lui cu ce a făcut Petru. Știa că Iisus a spus una și el a făcut altceva, nu știu, o minciună care a spus mai mult, nu știu ce a făcut. Și el a început să plângă. Și mie mi-era, și l-am întrebat, ai văzut că Iisus a întrebat pe Petru de 3 ori. Și te întreb și eu, tu îl iubești pe Domnul Iisus? Da, Tată, îl iubesc. Îl iubești pe Domnul Iisus? Da, Tată, îl iubesc. Îl iubești cu adevărat pe Domnul Iisus? Da, Tată, îl iubesc. Mie mi-era că numai că imită pe Petru, știi? Și am spus, dar de unde știi că nu spui numai din gură? De unde știi că e autentic, că cu adevărat îl iubești? Zice, asta Iisus pe Petru nu l-a întrebat. Așa ceva am învățat. Noi suntem neîncrezători față de una care a păcătuit și vine și îți mărturisește. Dar Iisus pe Petru nu l-a întrebat. A spus 2 cuvinte, te iubesc, aleluia, bine că mă iubești. Și să facem liniște în prejurul nostru. Spune Mântuitor, retrageți în odăița ta, încuiți ușa. Și nu numai noi să spunem lui Iisus multe în rugăciune, să lăsăm pe El să vorbească. Tu îți închipui. Dacă eu mă închipui de băiatul meu, ce o să-i spun, băiatul nu e aici. Dar dacă mă închipui de Iisus, că spune, El e acolo. Și vei auzi așa cuvinte de dragoste, de înțelegere, de bunătate, încât poate ca ofițerul ăla rus o să începe să dansați prin odaie. Asta e ceea ce am vrut să vă spun. Pentru mine a fost bucurie deosebită că pot să fiu în mijlocul vostru. Sunt bucuros că Dumnezeu are așa credincioși și credincioase din poporul român. Poporul nostru a dat o contribuție mare acum și pentru ceea ce se întâmplă în Rusia. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe voi, pe toți, pe copilașii ăștia cu minți. Când eu aveam vârsta lor, nu stăteam așa cu minți. Pe copilașii aceștia,
pe toți. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.